Salut și bine te-am regăsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face din nou cubulețe de ciocolată. Data trecută nu prea ne-a ieșit bine pentru că nu s-au copt, așa că de data asta o să încercăm să le facem perfect. Știți că videoclipuri anterior le-am șters după canal și nu mai este valabil pe canal. Așa că o să încercăm să facem din nou rețeta. Să sperăm că ne iese. Stați până la final să... Prima dată trebuie să știm că avem nevoie de un vas mare sau de un bol mare ca de obicei. Ingrediente: 6 ouă, 12 linguri de făină, 12 linguri de zahăr și un plic de praf de copt de 7 grame. Iar ingredientul de bază ciocolata, puteți folosi ciocolată albă sau ciocolată neagră. Vom topi ciocolata la 40 de secunde la cuptorul cu microunde. Cam așa trebuie să arate ciocolata topită, nu este cremă de ciocolată, este decât ciocolată topită. Punem cele 6 ouă în vas. Adăugăm cele 12 linguri de zahăr. Și ne apucăm să mixăm cu mixerul sau să batem cu cuțitelul dacă nu avem un mixer. Acum va trebui să punem praful de copt împreună cu făina. Am adăugat în compoziție și ciocolata topită, iar acum va trebui să ne apucăm să mixăm. Eu voi folosi acum un tel după ce am mestecat puțin cu mixer. Mestecăm cu telul. Putem adăuga și nucă de cocos, nu este obligatoriu decât dacă dorim. Compoziția este gata, acum va trebui să tapetăm tava cu hârtie, să punem compoziția și să o ducem la 20 de minute și 180 de grade la cuptor. După ce prăjitura este gata, va trebui să punem crema de ciocolată, trebuie să topim o ciocolată ca să putem pune crema. Puteți topi ciocolată neagră sau ciocolată albă. Am topit-o la 1 minut și acum va trebui să o mestec cu o linguriță. Trebuie să lăsăm prăjitura să răcească și după vom putea întinde crema pe prăjitură. Cam așa e și prăjitura, oameni buni. Nu uitați, dacă v-a plăcut rețeta, apăsați butonul de like și abonați-vă la acest canal dacă sunteți interesați de el. Dacă ați pregătit prăjitura, spuneți-mi cum v-a ieșit în comentarii.